Cinematograful ăsta mi-a luat 20-30 de ani în viață. O, Doamne, să mai băzi asta. Să-l văd frumos și plin de spectator. Mai plângi și mai revii și uite așa trece viața începătorului. Pare rău că prindezi seama. Intenția lor a fost să vândă cei mai buni. Că să vândă cinematografie. Eu. Câți spectatori ori sunt salată? 3, dar sunt lucru mare. E o tragedie ce se întâmplă în cinematografia noastră, în cinematografiile noastre. Și până la urmă ce faceți în Germania? Eu mă duc să vedem un alt grad de civilizație. Încercăm să facem și noi aici. Rolul meu este să vă aduc în acest cinematograf. Și să vă duc în acest cinematograf să fie redat vouă, că e dreptul vostru social. Nu mă băi gândi cu țățele astea că mă enervez. Nici nu moare, nici nu se plătă. Există o sufletă. Asta e viața, copilaș. Așa mi-am petrecut-o.